fiți călduroși cu acest sfârșit de nou an școlar. Să vă doriți tuturor o vacanță cât mai plăcută. Să dea Domnul ca la toamnă să ne întâlnim din nou cu toții sănătoși. Ne vom întâlni, dar cineva din noi nu va fi. Nu va fi scumpii și dragii noștri absolvenți. Anume pentru ei. Din astăzi, străinătate și pentru cristale. Atât ca profesoară, lucrăm tot împreună în primii ani, dar și ca fost absolventa din alții tehnici, care exact cu 10 ani în urmă, stăteam în dispat doi alții. Era odată un învățat, care știa răspunsul la orice întrebare. Într-o zi, un discipul al său s-a gândit să șmecherească. A ieșit afară, a prins un fluture și s-a gândit. Merg la învățat să-l întreb cum e fluturile de mâna mea. Dacă va zice că este viu, am să-l strâng în mână și am să-l omor. Dacă va zice că este mort, am să deschid mâna și am să-l las să zboare. A plecat și l-a întrebat. Cum credeți? Ce ne răspund? Că este viu sau că este mort? Este mort. Învățatul i-a spus, da, totul este în mâinile tale. De